precedent din partea guvernului, o lovitură împotriva democrației. Strângem fonduri ca să construim o pușcărie în care să aibă loc toți infractorii țării. Să sperăm că dau înapoi, pentru că altfel se va lăsa cu proteste urâte și nu e bine, nu e frumos, nu e indicat. Este o legalizare mascată a corupției. Ordonanță de urgență și să sperăm că pe viitor se vor gândi la noi toți, la popor, nu la ei.